A mea duniaie, învârtit tu negura scutidilei, a somnul ți ocupă, a hundupsit tu panțerlo chirolui, a rubuit tu lumina băserițlor, dinăsit pe calea iumamultul nutreghetili. A mea duniaie, cupuitui treambur tu cheptu, ca steaua conghilici-lu tu toamnei, de-ata hunda mea ocheanului îngreaște su disclidu seata chiriturilor, su disclidu calea străpăpânilor. A mea duniaie, tu primitivlu tanțu a gârșitlui cadur, cu mutritlu ciudusit ca când o iasti amuțit, ca un închidrat embrion dietili. O, cât chi afectă cântul de calea și plângul la duneaua ei a mea.